Slăvit să fie Dumnezeu! Aș vrea să vă spun, de fapt aș vrea să vă întreb, la fiecare masă, care este alimentul care nu lipsește în fiecare zi? Ce nu vă lipsește la fiecare masă în fiecare zi? Nu, mă refer la aliment. Pâine. Pâine. Slăvit să fie Domnul! Astăzi vom vorbi despre pâine. Dar nu despre pâinea pe care o mâncăm, ci despre o altfel de pâine. Și vă invit să deschideți Biblia la Ioan capitolul 6, de la versetul 22. Haideți să ne ridicăm în picioare și să dăm cinste cuvântului lui Dumnezeu. Iar aici se vorbește despre pâinea vieții. Slăvit să fie Domnul! Norodul care rămăsese de cealaltă parte a mării băgase de seamă că acolo nu era decât o corabie și că Iisus nu se însuise în corabia aceasta cu ucenicii lui, ci ucenicii plecaseră singuri cu ea. A doua zi sosiseră alte corăbii din Tiberiada, aproape de locul unde mâncaseră ei pâinea, după ce Domnul mulțumise lui Dumnezeu. Când au văzut noroadele că nici Iisus, nici ucenicii lui nu erau acolo, s-au suit și ele în corăbiile acestea și s-au dus la Capernaum să caute pe Iisus. Când l-au găsit dincolo de mare, i-au zis: Învățătorule, când ai venit aici? Drept răspuns, Iisus le-a zis: Adevărat, adevărat vă spun că nu mă căutați nu pentru că ați văzut semne, ci pentru că ați mâncat din pâinile acelea și v-ați săturat. Lucrați nu pentru mâncarea pieritoare, ci pentru mâncarea care rămâne pentru viața veșnică și pe care vă va da Fiul omului, căci Tatăl, adică însuși Dumnezeu, pe El l-a însemnat cu pecetea Lui. Ei i-au zis: ce să facem ca să săvârșim lucrările lui Dumnezeu? Iisus le-a răspuns: lucrarea pe care o cere Dumnezeu este aceasta, să credeți în acela pe care l-a trimis El. Și mă fac o mică paranteză. Vreau să vă întreb, este greu ce ne cere Dumnezeu? Să credem în acela pe care ni l-a trimis El, adică în Domnul Iisus Hristos. E greu? Nu e greu, slăvit să fie Domnul. Ce semn faci tu, deci? I-au zis ei, ca să-L vedem și să credem în Tine. Ce lucrezi tu, vedeți? Oamenii aceștia cereau semne. Și oamenii din ziua de astăzi spun, zice: dar cum să cred în Dumnezeu? L-a văzut cineva pe Dumnezeu? Și vor să-L vadă pe Dumnezeu. Dar pe Dumnezeu nu poți să-L vezi cu ochii ăștia pe care avem noi. Părinții noștri, zice, au mâncat mană în pustie după cum era scris. Le-a dat să mănânce pâine din cer. Iisus le-a zis: adevărat, adevărat vă spun că Moise nu v-a dat pâinea din cer, ci Tatăl meu vă dă adevărata pâine din cer, căci pâinea lui Dumnezeu este aceea care se pogoară din cer și dă lumii viața. Doamne, i-au zis ei, dă-ne întotdeauna această pâine. Iisus le-a zis: eu sunt pâinea vieții. Cine vine la mine nu va flămânzi niciodată și cine crede în mine nu va înseta niciodată. Dar v-am spus că m-ați și văzut și tot nu credeți. Tot ce îmi dă Tatăl va ajunge la mine și pe cel ce vine la mine nu-l voi izgoni afară, căci m-am pogorât din cer ca să fac nu voia mea, ci voia celui ce m-a trimis. Și voia celui ce m-a trimis este să nu pierd nimic din tot ce mi-a dat El, ci să-L înviez în ziua de apoi. Voia Tatălui meu este ca oricine vede pe Fiul și crede în El să aibă viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Iudeii cârteau împotriva lui pentru că zisese: eu sunt pâinea care s-a pogorât din cer. Și ziceau: oare nu este acesta Iisus, fiul lui Iosif, pe al cărui tată și mamă îi cunoaștem? Cum dar zice el: eu m-am pogorât din cer? Și iarăși fac o mică paranteză, că și astăzi oamenii spun, zice: păi Iisus a fost un singur om, un simplu om. A fost fiul lui Iosif și fiul Mariei. Nu, Iisus a fost Fiul lui Dumnezeu, care s-a coborât din cer pentru ca noi să credem în El și să ne ia păcatele noastre asupra Lui. Deci vă întreb, s-a schimbat ceva? În privința aceasta nu s-a schimbat nimic. Iisus le-a răspuns: nu cârtiți între voi. Nimeni nu poate veni la mine dacă nu-l atrage Tatăl care m-a trimis și eu îl voi învia în ziua de apoi. Adică, cu alte cuvinte, Dumnezeu nu obligă pe nimeni. Dacă vrei să crezi, bine, dacă nu, este problema ta. În proroci este scris:
Toți vor fi învățați de Dumnezeu, așa că oricine a ascultat pe Tatăl și a primit învățătura Lui vine la mine. Nu că cineva a văzut pe Tatăl afară de acela care vine de la Dumnezeu. Da, acela a văzut pe Tatăl. Adevărat, adevărat vă spun că cine crede în mine are viața veșnică. Eu sunt pâinea vieții. Părinții voștri au mâncat mană în pustie și au murit. Pâinea care se coboară din cer este de așa fel ca cineva să mănânce din ea și să nu moară. Eu sunt pâinea vie care s-a pogorât din cer. Dacă mănâncă cineva din pâinea aceasta, va trăi în veac. Și pâinea pe care o voi da eu este trupul meu pe care îl voi da pentru viața lumii. La auzul acestor cuvinte, iudeii se certau între ei și ziceau: cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Iisus le-a zis: adevărat, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului omului și dacă nu beți sângele lui, n-aveți viața în voi înșivă. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Și iarăși mă opresc un pic și vă întreb: de ce trebuie noi să ne apropiem, să ne atingem de trupul și de sângele Domnului? De ce luăm noi cina în fiecare lună? Pentru că vrem să avem ce? Viață. Viață veșnică. Și atenție, cine nu se apropie de cina Domnului, spune aici, nu spun eu, spune că nu are viață. Dumnezeu să ne ajute ca de fiecare dată să fim pregătiți să ne atingem de trupul și de sângele Domnului. Cu atât mai mult cu cât în duminica ce urmează vom serva cina Domnului. Iar perioada aceasta, săptămâna aceasta, ar trebui să fie pentru noi o săptămână de pregătire. Să știți, sunt multe ispite, mai ales acum spre sfârșit de an. Că vine Satana cu multe ispite și spune: ce, dar parcă te doare stomacul, ce n-ai vrea să mănânci și tu. Sau se foame, îți vine foame, îți vine sete, îți vin multe ispite. Zice: lasă, nu mai ține post astăzi, că uite, ieri ai avut nu știu ce problemă cu cutare. Îndepărtați ispitele acestea. Și Dumnezeu să ne ajute să ne îndepărtăm. Zice că trupul meu este cu adevărat o hrană și sângele meu este cu adevărat o băutură. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu rămân în el. După cum Tatăl care este viu m-a trimis pe mine și eu trăiesc prin Tatăl, tot așa cine mă mănâncă pe mine, va trăi și el prin mine. Astfel, pâinea care s-a coborât din cer, astfel este pâinea care s-a coborât din cer, nu ca mana pe care au mâncat-o părinții voștri și totuși au murit. Cine mănâncă pâinea aceasta va trăi în veac. Iisus a spus aceste lucruri în sinagogă când învăța pe oameni în Capernaum. Amin. Și vă rog să vă ocupați locurile. Spune aici că cine mănâncă pâinea aceasta rămâne în veac. Asta nu înseamnă, frați și surori, că nu mai murim pe pământ, deci ca trup, trupește, că nu mai murim. Nu, trupul nostru într-adevăr se duce acolo de unde este luat, în țărână. Dar sufletul nostru merge la Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Evenimentele care sunt prezentate în textul acesta s-au petrecut după prima înmulțire a pâinilor. Atunci avusese loc ceea ce noi am putea să numim matematica unui miracol. În dimineața aceasta ne-am propus să vorbim despre ce fel de pâine mănânci. Așa se numește predica din dimineața aceasta. Ce fel de pâine mănânci? Ce fel de pâine mâncăm fiecare dintre noi? Și o să vedeți că există mai multe feluri de pâine. Nu mă refer la pâinea asta pe care o mâncăm noi la masă. Asta, la început v-am întrebat ca să ne orientăm un pic așa ca o ilustrație. Deci atunci avusese loc matematica unui miracol și anume 5 pâini săturaseră 5.000 de oameni. Asta înseamnă o pâine la 1.000 de oameni. Păi, dacă ar fi fost să o luăm așa, dacă nu era vorba despre un miracol, dintr-o pâine puteau să se sature, nu mai zic să se sature, puteau să mănânce 1.000 de oameni dintr-o pâine? Puteau? Nu puteau, n-aveau cum. Cât să le vină? O formitură. Deci nu mai zic ca să se sature, dar măcar să se apropie de pâinea aia. Și 2 pești săturaseră aceiași 5.000 de oameni.
Asta înseamnă un pește la 2500 de oameni. Auziți? Dacă o pâine era la 1000 de oameni, acum un pește la 2500 de oameni. Păi dintr-un pește se poate sătura 2500 de oameni? Cum? Dacă împărțea și oasele. Nici oasele. Nici o fărâmitură cât e negru sub unghie. Nu se putea. De-aia noi numim, sau de-aia am numit lucrul acesta matematica unui miracol. Pentru că, într-adevăr, acolo a fost un miracol. Să hrănești cu 5 pâini și cu 2 pești 5.000 de oameni e chiar un miracol. Deci era firesc ca după întâmplarea asta, ca această întâmplare să le amintească de Moise și de mana pe care o mâncaseră în pustie. Dar mana nu le-a dat viață, pentru că ei erau morți. Adevărata pâine este Domnul Iisus Hristos. El este Cel care dă viața, iar lucrarea lui Dumnezeu nu constă în ceea ce a poruncit El, ci în ceea ce a lucrat El. Și spune în versetul 29, zice, eu îl cunosc căci vin de la El și El m-a trimis. El l-a trimis pe Domnul Iisus ca să lucreze, i-a dat o lucrare în primire. Acum când, știți, noi ăștia care lucrăm, când te pune șeful să faci o lucrare, poți să-i zici că nu o faci? N-ai cum să-i zici. La fel și Domnul Iisus, când Dumnezeu Tatăl i-a dat lucrarea aceasta, cea mai mare și mai minunată dintre lucrări, a putut să zică, Doamne, știi, cum să mă duc eu să mor pentru oamenii ăștia păcătoși? A spus așa ceva? Nu. N-a spus. A venit și a făcut lucrarea, slăvit să fie Domnul. Ce poate să simbolizeze pâinea? Pâinea poate să simbolizeze 3 lucruri. Poate să simbolizeze cuvântul lui Dumnezeu și în Matei, capitolul 4, versetul 4, zice, nu numai cu pâine va trăi omul, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Așadar, cuvântul lui Dumnezeu este pâinea. Vă întreb, unde se găsește cuvântul lui Dumnezeu? Unde este cuvântul lui Dumnezeu? Aici, în Biblie. Slăvit să fie Domnul. De aceea spunem că Biblia este hrana noastră zilnică. Acum vreau să vă întreb, trece vreo zi fără să mâncați pâine? La masă. Trece vreo zi fără să mâncați pâine? Trece? Poate în cazul unora să zicem că trece, dar pentru cei mai mulți nu trece, vă spun eu. La mine nu trece o zi fără să mănânc pâine. Tot la fel să nu treacă o zi fără să mâncăm din cuvântul lui Dumnezeu. Tot la fel să nu treacă o zi fără să mâncăm din cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că așa cum pâinea este o hrană pentru trup, așa cum pâinea este o hrană pentru trup, Biblia, cuvântul lui Dumnezeu, este o hrană pentru inimă, pentru suflet. De aia spune aici că omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Păi cuvântul acesta a ieșit din gura lui Dumnezeu. Ce mai poate să simbolizeze pâinea? Pâinea poate să îl simbolizeze pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Și încă o dată vă întreb, avem nevoie de pâine în fiecare zi ca să ne hrănim? Avem, pentru că pâinea este un aliment de bază pentru fiecare dintre noi. Așa cum avem nevoie de pâine ca să ne hrănim, tot așa omul are nevoie de Hristos ca să trăiască pe calea Domnului. Avem nevoie de Hristos. Fără Hristos, nu suntem pe calea lui Dumnezeu. Cine nu-L are pe Hristos, să nu se înșele să creadă că este pe calea lui Dumnezeu, pentru că nu este. Ce poate să mai simbolizeze pâinea? Pâinea poate să mai simbolizeze aluatul fariseilor. Deci, pâinea poate să simbolizeze 2 lucruri bune, cuvântul lui Dumnezeu și pe Iisus, Fiul lui Dumnezeu, dar pâinea poate să mai simbolizeze și aluatul fariseilor, care nu este un lucru bun. De ce? Pâinea folosită în mod normal
în toate ceremoniile religioase evreiești, cum ar fi, de exemplu, Paștele și în alte ceremonii religioase, era alcătuită din făină de calitate superioară, deci cea mai bună făină, așa spune cuvântul Lui Dumnezeu, floarea făinii, nu? Era făcută din făină de cea mai bună calitate, din apă și din sare, dar fără drojdie. N-avea drojdie. Deci 3 elemente. Făină, apă și sare. Da? Așa. Creștinul este alcătuit tot din 3 elemente. Trup, suflet și duh. Slăvit să fie Domnul. Dumnezeu este tot în 3 elemente, în 3 persoane. Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt. Slăvit să fie Domnul. Nu sunt 3 Dumnezeu. Dumnezeu este același Dumnezeu, dar care se manifestă în 3 persoane. Aluatul fariseilor era unul dospit. Și era dospit cu o drojdie care se numește răutate. Fariseii erau oameni răi. Pe din afară se dădeau foarte credincioși. Și le plăcea să facă rugăciuni lungi. Ieșeau prin piețe, pe străzi, să facă rugăciuni lungi ca să-i vadă lumea, să vadă și să se mire. Doamne, ce sfânt este acesta, ce om sfânt este acesta. Le plăcea să le facă lumea plecăciuni, să se închine la ei. Eu vreau să vă întreb acum, mai există oameni de felul acesta? În ziua de astăzi? Mai există oameni la care le place să se ducă lumea și să zică, să rămână, Domn Părinte? Există? Există. Nu? Ăștia sunt fariseii noștri de astăzi. Iar noi trebuie să ne ferim de aluatul lor, de răutatea lor. Că așa spune cuvântul lui Dumnezeu, ce feriți-vă de aluatul fariseilor. Ăsta este aluatul fariseilor, răutatea. Încearcă ei să o ambaleze frumos, așa, știți cum este, cum să zic eu, ați văzut că au mai dat și pe la televizor, în unele magazine de mezeluri de-astea, știți, când începe mezelul să prindă, când începe salamul să prindă un pic de mucegai, îl ia, îl spală frumos, îl șterge, îi dă cu un pic de ulei, dar salamul tot stricat este. Tot așa se întâmplă și cu ei. Fac fapte bune, uneori fac lucruri bune, ajută, sunt chiar preoți care, sunt și preoți de toată stima, de ce să nu vorbim, care au în primire case de copii, au grijă de spitale, dar sunt și unii care fac lucrul acesta numai de fațadă, ca să vadă lumea că ei ajută, că ei sunt sfinți. Da, răutatea este în ei. Vreau să vă spun însă că nu numai în cazul lor este, deci nu numai în cazul lor este valabil lucrul ăsta. Din păcate, uneori este valabil și în cazul creștinilor noștri. Și așa vin unii frați de noștri în biserică și așa înalță niște rugăciuni și așa cântă și plâng, varsă lacrimi de zici că ăsta este Sfântul lui Dumnezeu. Și când a ieșit după poartă, a uitat de tot. Și se întoarce la vechea lui viață. Eu vă întreb acum, ce folos? Ăsta este aluatul fariseilor. Deci, drojdia aceasta care este folosită în, să zicem așa, în aluatul fariseilor, se numește răutate. Știți ce este drojdia? M-am informat și am găsit. Drojdia este un produs care este rezultat în urma fermentației vinului. Adică, ați văzut, mai ales acum noi nu mai folosim vinul, că noi ne-am pocăit, slăvit să fie Domnul, da? Știți, înainte că ce rămânea la fund pe fundul butoiului după ce se termina vinul? Drojdia. Ce făceam cu drojdia? O fierbeam. Eu o aruncam. Da. Deci drojdia este un rebut. Este ce rămâne. Ei, cu drojdia aceasta a răutății este un rebut.
cu care fariseii își plămădesc alotul lor. Și încearcă să ne otrăvească pe noi cu alotul lor. În versetul 2 spune cuvântul lui Dumnezeu că oamenii erau dincolo de mare. Așa zice. Nu în versetul 2, în versetul cred că 20 și... Ia să vedem. Cred că 22. În tot cazul, spune că oamenii erau dincolo de mare. Adică Iisus era într-o parte și oamenii erau de cealaltă parte a mării. 22 este, nu? Așa, da. Nu, 12. Versetul 12 este. Norodele... În fine. Stai că m-am uitat aiurea, scuză-mă. Da, versetul 22. Norodul care rămăsese de cealaltă parte a mării băgase de seamă că acolo nu era decât o corabie și că Iisus nu se suise în corabia aceasta cu ucenicii lui, ci ucenicii plecaseră singuri cu ea. Deci, cert este că Iisus era într-o parte, oamenii erau în cealaltă parte. Nu? Dacă ne uităm bine și în lumea de astăzi, tot la fel se întâmplă. Iisus Hristos este într-o parte și oamenii sunt în cealaltă parte. Și noi am fost tot așa. Numai că, slăvit să fie Domnul, El s-a urcat în barca vieții noastre, ne-a luat și pe noi în barcă și ne-a trecut în partea cealaltă, unde este El. Slăvit să fie Domnul. În versetul 27, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că mâncarea ne zice așa, zice, lucrați nu pentru mâncarea pieritoare, ci pentru mâncarea care rămâne pentru viața veșnică și pe care vă va da Fiul omului. Așadar, mâncarea care rămâne pentru viața veșnică înseamnă mâncarea lui Isus. Mâncarea care rămâne pentru viața veșnică înseamnă mâncarea lui Isus, adică este Domnul nostru Iisus Hristos. Mâncarea care rămâne pentru viața veșnică. În Ioan 4:34 zice așa. Iisus le-a zis, mâncarea mea este să fac voia celui ce m-a trimis și să împlinesc lucrarea lui. Care era mâncarea lui? Să facă voia lui Dumnezeu. Care ar trebui să fie mâncarea noastră? Ar trebui să fie mâncarea lui Iisus, adică să facem voia lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. În versetul 32 și versetul 35 ne spune cuvântul lui Dumnezeu că Iisus este pâinea din cer. Este pâinea care s-a coborât din cer, nu? Și noi când luăm parte la cină, când luăm cina, spunem că ne apropiem nu de pâine și de rodoviței. Ne apropiem de trupul Domnului și de sângele Domnului. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu, nu? Așa ne învață. Așa. Iisus a mai spus în capitolul 7, cu versetul 37. În ziua de pe urmă, care era ziua cea mare a praznicului, Iisus a stătut în picioare și a strigat, dacă însetează cineva, să vină la mine și să bea. Cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Așadar, în afară de faptul că Iisus este pâinea din cer, Iisus mai este și apa vieții. Iisus este apa vieții. Vreau să vă pun o întrebare și vreau să-mi răspundeți. Știți câte zile poate să trăiască un om fără mâncare? Cam câte zile, credeți? N-am răbdat. Cum? N-am răbdat să știu. Atât poate să trăiască un om fără mâncare, 40 de zile. Dar fără apă știți cât timp poate să trăiască un om? 2 zile, 3. Nu, maxim o săptămână. Deci, ce este mai important? Mâncarea sau apa? Apa. Iisus este apa vieții. Și pe urmă mâncarea
Iisus este pâinea vieții. Slăvit să fie Domnul. Deci, spune aici cuvântul lui Dumnezeu că cine este însetat să vină și zice, eu îi voi da să dea apa vieții. Și zice, din inima lui, cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Vreau să vă întreb, încă o întrebare, poate prea multe întrebări. Cine mai are nevoie de altceva când are pâinea vieții și apa vieții la un loc? Când avem pâinea vieții și apa vieții, pâinea vieții este Iisus, apa vieții este tot Iisus. Cine mai are nevoie de altceva? Mai avem nevoie de altceva? Când îl avem pe Iisus? Nu mai avem nevoie, ca să trăim. Slăvit să fie Domnul. De aceea, atunci când avem pâinea și apa vieții la un loc, lângă noi, să ne hrănim cu ele. Și Dumnezeu să ne dea putere ca să facem lucrul acesta. Când Ilie a fugit în pustie, cuvântul lui Dumnezeu ne spune în 1 Împărați, capitolul 19, de la versetul 1 la versetul 8, că nu a mâncat decât turtă. Ce înseamnă turta? Pâine nedospită înseamnă, da? Făină, apă și sare. N-a mâncat decât turtă și n-a băut decât apă. N-a băut decât apă. Ce a trebuit altceva lui Ilie? Și a fost, și hrana aceasta i-a fost suficientă pentru 40 de zile. Odată a mâncat. Deci n-a mâncat în fiecare zi. Și a fost suficientă hrana asta pentru 40 de zile. Slăvit să fie Domnul. De ce? Pentru că a stat la dispoziția lui Dumnezeu. A stat la îndemâna lui Dumnezeu. A fost om și Ilie ca noi, să știți. Chiar dacă a avut o viață sfântă. Dar fizic a fost om ca și noi. Și el a avut nevoile lui. Poate și lui era foame. Dar nu știu dacă vreunul dintre noi a postit atâta cât a postit Ilie. Eu mărturisesc că nu. Vedeți? Moise a postit, spune Biblia, dacă nu mă înșel, de 2 ori despre el că a postit câte 40 de zile în pustie. Nu e adevărat. Nu? Păi în pustiu n-avea mană și pepelițe. Avea? Deci, avea ce să mănânce. Vedeți? Așa. Deci, când Ilie a fugit în pustie, n-a mâncat decât turtă și n-a băut decât apă și totuși a fost de ajuns pentru 40 de zile și pentru 40 de nopți. Tot Domnul Iisus a spus în Ioan, capitolul 14, versetul 6, a spus așa. Pavel și... Nu. Am dat prea departe. În Ioan, capitolul 14, versetul 6, zice, Iisus i-a zis, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Așadar, Domnul Iisus Hristos este și viață. Dacă noi mâncăm trupul și sângele și bem sângele Domnului, înseamnă că mâncăm și bem viață. Pentru că așa a spus, eu sunt calea, adevărul și viața. Iisus este viață. Dacă noi ne apropiem de trupul și de sângele Lui, noi ne apropiem de viață, luăm viață. Slăvit să fie Domnul. În versetul 35, cuvântul lui Dumnezeu spune că Iisus satură foamea și setea spirituală. Pâinea aceasta, care este Iisus, este veșnică, pentru că Iisus este veșnic. Pâinea aceasta nu va pieri niciodată. Dacă va veni, să știți că va veni o vreme când nu vom avea pâine să punem pe masă să mâncăm. Poate noi nu vom mai apuca vremurile alea. Poate Dumnezeu, poate Domnul Iisus va veni și își va lua biserica, slăvit să fie Domnul. Dar dacă rămânem pe pământ, vom trăi vremurile când nu vom mai putea să mai punem la copiii noștri o bucată de pâine pe masă. Știți de ce? Pentru că spune în cuvântul lui Dumnezeu în Apocalipsa, zice că cei care nu primesc semnul fiarei
Nu vor putea nici să cumpere ceva, nici să vândă ceva. Nu vor putea nici să cumpere și nici să vândă. Păi dacă nu poți să cumperi și nu poți să vinzi, automat că nu poți să cumperi nici pâine, nu? Vedeți? De aia trebuie ca noi să ne străduim și să cerem Domnului zi de zi, frații mei și surorile mele, să cerem Domnului zi de zi ca Dumnezeu să ne sfințească pentru ca și noi să avem parte de răpire. Nu vrem, cel puțin eu nu vreau ca să am parte de necazul cel mare, care va veni peste pământul ăsta. Vreau să am parte de răpire. Vreau să vă întreb, să ridicem mâna sus, cine vrea să fie răpit? Slăvit să fie Domnul. Da? Dar ca să fim răpiți, să ne aducem aminte ce spune în cuvântul lui Dumnezeu și vă spun doar un verset din Apocalipsa, capitolul 21. Ia auziți ce spune aici. Dar cât despre fricoși, necredincioși, scriboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinătorii la idoli și toți mincinoșii, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Frații mei și surorile mele, să nu cumva să ne înșele Satana, să zicem, lasă că mai este timp. Lasă că mai e timp, că nu vine Domnul acum. Nu noi stabilim când vine Domnul. El stabilește când vrea El. Astăzi, peste 5 minute, poate să vină. Ești pregătit? Poate să vină astăzi, peste 5 minute, peste 2 minute, poate să vină Domnul Iisus să-și răpească biserica. Vă întreb, suntem noi pregătiți pentru lucrul acesta? Păi ne-a pe nepregătite, da. Dar dacă inima noastră nu este după cum scrie aici, după cuvântul lui Dumnezeu, avem parte de răpire? N-avem. Și vom rămâne în necazul cel mare. De aceea, haideți să ne pregătim, să stăm înaintea Domnului în post și rugăciune și să spunem, Doamne, vreau să mă curățești și vreau ca viața mea de acum încolo să fie sfântă. O viață sfântă. Știți cât de sfântă trebuie să fie viața noastră ca să fim răpiți la cer? Cine a fost răpit la cer? Vă întreb. Ilie a fost răpit la cer, nu? Cum a trăit Ilie? A avut poate și el momente de slăbiciune în viața lui, ca orice om. Dar când și-a dat seama că era slab și că poate a și greșit înaintea lui Dumnezeu, a venit înaintea Domnului și a spus, Doamne, îmi cer iertare. Îmi cer iertare, Doamne, pentru că am greșit, te-am întristat. Și să ne mai aducem aminte de un verset care spune despre femeia prinsă în păcat. Ce a spus Domnul Iisus? Ce? Te iert. Du-te și a pus o condiție. Și nu mai păcătui. Când te-ai dat seama că un lucru pe care l-ai făcut este păcat, îi ceri iertare lui Dumnezeu, dar nu mai faci. Dar nu mai faci. Când te-ai dat seama că poate fără să vrei, ai mințit. Îi ceri iertare lui Dumnezeu și să nu mai faci păcatul ăla. Când ți-ai dat seama că poate în inima ta ai greșit înaintea lui Dumnezeu, îți ceri iertare pentru păcatul ăla și să nu mai faci. Pentru că vreau să vă spun un lucru și am auzit un lucru, cred că și fratele Gheorghe, dacă nu mă înșel, l-a spus. Vreau să vă spun un lucru. Pentru noi a fost dată o jertfă. Iar dacă noi mai păcătuim cu voia, vreau să vă întreb, se mai jertfește Hristos odată pentru noi? Nu. Păcatul săvârșit cu voia, după ce te-ai pocăit, rămâne scris. Și când vei fi înaintea Domnului la judecată, poate să cauți să te dezvinovățești, să spui, Doamne, dar știi, am făcut păcatul respectiv pentru că și nu știu cum și nu știu ce. Și Dumnezeu o să spună, știi ce, pe mine nu mă interesează, l-ai făcut, trebuie să tragi pentru el. Înțelegeți? Pentru că Dumnezeu într-adevăr este dragoste, dar în Dumnezeu este și dreptate. Dumnezeu nu este un Dumnezeu nedrept, că dacă ar fi un Dumnezeu nedrept, ar trece cu vederea orice păcat al nostru.
Dar Dumnezeu este un Dumnezeu drept, un Dumnezeu corect. Slăvit să fie Domnul. Care nu poate să spună păcatului că nu este păcat. Și nu poate să spună păcătosului că nu e păcătos. Și nu poate să spună vinovatului că nu e vinovat. Nu? Un judecător. Poate unii dintre dumneavoastră ați trecut pe la judecătorie. Un judecător, dacă este un om corect, poate să condamne un om nevinovat? Nu este, da. Nu. Dacă e un judecător corect. Corect, nu. Deci poate să condamne un om care nu e vinovat? Nu poate, dacă este corect. Dar poate să lase necondamnat un om care e vinovat? Poate? Poate. Și păi dar mai e corect dacă poate? Corect. Nu e? Păi am zis un judecător corect. Corect, da. Da? Vreau să vă întreb, Dumnezeu este un judecător corect? Amin. Amin, slăvit să fie Domnul. Dacă Dumnezeu este un judecător corect, nu poate să lase vinovatul nepedepsit. Clar. Așadar, dacă am greșit, înaintea Domnului să ne cerem iertare și Dumnezeu ne va ierta, dar să nu mai facem păcatul respectiv. În versetul 35 spune cuvântul lui Dumnezeu aici că Iisus, în versetul 39, spune, ne vorbește despre dubla însărcinare a lui Iisus. Iisus Hristos a fost însărcinat cu două lucruri. Și hai să citim versetul 39 cu toții. Zice, și aș vrea să-l citim cu toții într-un singur glas. Vreți? Hai, și copiii. Și voia celui ce m-a trimis este să nu pierd nimic din tot ce mi-a dat El, ci să-L înviez în ziua de apoi. Iisus Hristos are două sarcini. Una, să nu piardă nimic din tot ce a încredințat Tatăl, și al doilea, să-i învieze pe credincioși în ziua de apoi. Slăvit să fie Domnul. Deci Iisus vrea ca să nu ne piardă și mai mult decât atâta, să ne învieze, ca să avem parte de viața veșnică. În versetul 40 ni se vorbește despre două lucruri. Și spune, zice, voia Tatălui meu este ca oricine vede pe Fiul și crede în El, să aibă viață veșnică, zice, și eu îl voi învia în ziua de apoi. Deci aici avem două verbe, a vedea și a crede. Întâi îl vedem, nu cu ochii noștri, cu ochii credinței, cu ochii sufletului, cu ochii minții, da? Și apoi credem. Dar să știți că se poate întâmpla și altfel. Adică poți să vezi și să nu crezi. Poți să vezi și să nu crezi. Vă întreb, fariseii și cărturarii din vremea Domnului Iisus l-au văzut? L-au văzut pe Domnul? L-au văzut. Au văzut minunile pe care le făcea? Le-au văzut. Au crezut în El? N-au crezut? N-au crezut. Pentru că de ce? Spune la Ioan 3:12. Zice, dacă v-am vorbit despre lucruri pământești și nu credeți, cum veți crede când vă voi vorbi despre lucrurile cerești? Așadar au fost oameni care l-au văzut pe Domnul Iisus, mulți l-au văzut. Au văzut lucrările Lui și minunile pe care le făcea, au auzit cuvântul Lui din gura Lui și unii dintre ei n-au crezut. Eu vreau să vă întreb, ce părere aveți din cei 5.000 de oameni pe care i-a hrănit când a mulțit pâinile și peștii? Câți dintre ei au crezut? Biblia nu ne spune nimic, dar vreau să vă văd părerea. Câți dintre ei au crezut? Slăvit să fie Domnul. Din cei 10 leproși care au fost vindecați, câți dintre ei au crezut în Domnul Iisus? Unul singur. Unul singur. Restul s-a dus fiecare în treaba lui. Vedeți? Au văzut și n-au crezut.
Au fost vindecați și l-au crezut. Slăvit să fie Domnul. Asta este. Și să știți că sunt și în ziua de astăzi oameni care văd cu ochii lor minunile lui Dumnezeu și nu cred. Nu, zice, păi ăla s-a vindecat că, eu știu, l-au vindecat doctorii. Păi dar doctorii ăia, dacă Domnul Iisus, dacă mâna Domnului nu era cu ei, puteau să-l vindece? Poate un doctor să-ți dea viață? Nu există așa ceva. Au fost oameni care au înviat, pe care Domnul Iisus i-a înviat. Și sunt mărturii pe internet, de exemplu, despre un om, cred, dacă nu mă înșel eu, cred că din Nigeria, nu știu exact, așa, un pastor. A murit, a fost depus în camera mortoară, dacă nu mă înșel, i s-a făcut și autopsie și totuși soția lui primise făgăduința, promisiunea de la Dumnezeu că, nu mai știu exact cum a zis, că ea va fi ca o cetate, adică va fi binecuvântată de Dumnezeu. Și a spus, Doamne, cum să fiu eu binecuvântată dacă Tu îngădui ca soțul meu să moară? Aveau și copii. Cum să fiu binecuvântată? Știți ce a făcut? A luat pe soțul ei, ea și cu familia, l-a luat din camera mortoară, l-a dus, că a auzit că la o biserică de acolo venise un frate din Germania. Nu știu dacă ați auzit de Reinhard Bonke. Așa? L-a dus la biserica respectivă și a spus, n-avea loc să intre. Până la urmă, nu mai știu exact cum au făcut, dar au făcut loc să intre, au pus mortul într-altă cameră, l-au adus înapoi acolo unde era fratele ăsta care predica și, dacă nu mă înșel, cred că era chiar o conferință despre vindecare. Au dus sicriul acolo, s-au rugat pentru el și știți ce s-a întâmplat? A înviat. Slăvit să fie Domnul. Murise într-un accident de mașină. Acum, dintr-un accident de mașină, dacă mori, ești mort. Nu? Dar dacă Dumnezeu își întinde mâna și se atinge de tine, Dumnezeu te vindecă, Dumnezeu te ridică și din coșciuc dacă vrea. Dumnezeu vindecă. Numai că noi trebuie să avem credință. De-aia cred că a fost binevenită seria aceasta a fratelui nostru păstor de predici despre credință. Pentru că nouă ne trebuie credință. Ne trebuie multă credință. Să știți, dacă noi am avea credință măcar cât un grăunte de muștar, pe locul acesta ar înflori. Slăvit să fie Domnul. Dumnezeu ne dă credință. Numai noi trebuie să ne deschidem inima și să primim. Deci, poți să vezi și să nu crezi, ceea ce înseamnă necredință. Poți să crezi doar după ce ai văzut. Nu? Numai după ce ai văzut poți să crezi. La fel a făcut și Toma. În Ioan capitolul 20, de la versetul 27 la 29. Toma a crezut după ce a văzut. Ceea ce înseamnă o credință bazată numai pe semne și minuni. Sau poți să alegi să crezi chiar și fără să vezi. De fapt, asta înseamnă credința. Dacă citim în Evrei 11:1, spune aici cuvântul lui Dumnezeu foarte clar. Ce este credința? Ia să vedem. În Evrei, capitolul 11, versetul 1. Și aș vrea să citim tot împreună, dacă vreți. Pagina în Biblie la 1183. Ați găsit? Haideți să citim. Și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Care nu se văd. Slăvit să fie Domnul. Așadar, mie nu trebuie să-L văd pe Dumnezeu cu ochii ăștia ca să cred. Pentru că știu că Dumnezeu există. Dumnezeu este. Pentru că văd lucrările lui Dumnezeu în viața mea. Văd lucrările lui Dumnezeu peste tot în jurul meu.
Dacă Dumnezeu n-ar exista, nimic n-ar exista. Poate să-mi demonstreze mie oricine. Să vină cineva și să-mi facă el așa din nimic, să-mi facă o floare, să zicem. Din nimic. Se poate? Nu, dar Dumnezeu poate. Pentru că Dumnezeu a creat florile. Dumnezeu a creat copacii. Dumnezeu a creat La cuvântul lui Săpăr. animalele. Dumnezeu ne-a creat pe noi. Dumnezeu a pus soarele pe loc, sus pe cer în locul lui. Dumnezeu a pus luna. Dumnezeu a făcut toate lucrurile astea. De aceea eu cred că Dumnezeu este și Dumnezeu lucrează. Slăvit să fie Domnul. Asta înseamnă credință adevărată. În versetul 44 spune acolo, ne învață cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu nu obligă pe nimeni să se hrănească din pâinea care se numește Iisus. Nu te obligă nimeni să te pocăiești. Și dacă te pocăiești, nu te obligă nimeni ca să te atingi de trupul și de sângele Domnului, de cină. Dacă vrei să te atingi, te atingi. Dacă vrei să ai viață. Dacă nu, este problema fiecăruia. Așadar, omul se poate hrăni și din pâinea oferită de Satan, frații mei și surorile mele. E la alegerea noastră. Vrei să te hrănești din pâinea care este Iisus sau vrei să te hrănești din pâinea lui Satan? Știți care este pâinea lui Satan? Hai să vă spun câteva lucruri despre pâinea lui Satan. Ce înseamnă pâinea oferită de Satan? Înseamnă distracții pe la discoteci, pe la baruri, prin cluburi. Da? Înseamnă sex. Asta înseamnă. Mă refer la relațiile din afara familiei. Ce mai înseamnă pâinea oferită de Satan? Înseamnă băutură. Vă întreb, în săptămâna asta, câți oameni ați văzut beți? Eu zic că ați văzut, nu? Nu? N-ați văzut? Ca pentru că a stat în casă. Ia duceți-vă la Crăciun acum să vedem. Câți vedeți? Ia duceți-vă în Cârciun să vedeți acum cât sunt treși și cât sunt beți. De Crăciun, câți oameni sunt treși și câți oameni sunt beți? De Revelion, uite, vine Revelionul acum, vine anul nou. Câți oameni sunt treși și câți oameni sunt beți? Vedeți? Ce mai înseamnă pâinea lui Satan? Înseamnă droguri. Droguri. Am văzut la televizor, de fapt, de multe ori arată, dau reportaje cu băieți de ăștia tineri care se droghează. Și după ce se droghează, o iau razna. Ce mai înseamnă pâinea lui Satan? Destrăbălare și multe lucruri. Dar la urmă, deci vreau să vă spun un lucru. La început, poate să ne pară că este bună pâinea lui Satan. Poate să ne pară. Lasă că dacă beau un pahar de bere, n-are nimica. E bună berea că îmi potolește setea. Eu spun că mai bine ca apa nu ți-o potolește. Nu e nimic că mai beau câte un păhăruț de țuică sau de vin, câte un pahar de vin. La început, pâinea lui Satan poate să pară bună, dar se va vedea la urmă că toate acestea duc la moarte. Pentru că în Proverbe, capitolul 14, cu versetul 12, spune așa. Deci, Proverbe 14 cu 12. Zice așa. Multe căi pot părea bune omului, dar la urmă se văd că duc la moarte. Și nu-i păcat că bei un pahar de vin. Bun, de acord, nu-i păcat. Da, te oprești la un pahar de vin? Că de fapt de la un pahar de vin începe păcatul. Nu-i păcat că bei un pahar de bere. Nu-i păcat să zicem că nu-i păcat. Dar te oprești la un pahar de bere? Dar eu spun că e păcat. Acum, eu vă spun că este păcat. Știți de ce? Și de multe ori am avut discuții cu anumite persoane
pe tema asta. Zice, nu-i păcat. Păi nu-i păcat. Să zicem că nu-i păcat. Da. Eu vă spun că totuși este păcat. Știți de ce? Păi paharul ăla de vin sau de bere, sau de ce-o fi el, îl bei că ți-e sete sau îl bei de poftă? Dacă îl bei că ți-e sete, mai bine de apă. Da? Dacă îl bei, înseamnă că îl bei de poftă. Iar Biblia spune despre poftă că este păcat. De aceea trebuie să ne... Știu că printre noi nu cred că sunt persoane care consumă alcool, dar e bine să ne ferim. Vorbesc mai ales pentru tineri, că voi aveți viața în față. Și o să aveți multe ispite. Eu vă spun, deci, când m-am pocăit, prima ispită pe care am avut-o a fost de la un prieten care m-a invitat la un pahar de, nu mai știu, cred că de țuică era. Și am spus, nu, m-am pocăit, nu mai mă interesează băutura. Da, dar paharul era de țuică. Nu, frate, era plin. Da, conținut. Da. Prima ispită. La voi poate să vină altfel. Așa, deci, în versetul 49 și versetul 50 ne învață cuvântul lui Dumnezeu că pâinea pământească nu are putere asupra sufletului, dar pâinea cerească, adică Iisus, are putere. Iisus Hristos are putere, pentru că El ne dă viața. Și în versetul 52 ni se vorbește despre cearta iudeilor. Iudeii s-au contrazis între ei. S-au înfierbântat atât de tare în argumentele lor, încât nici nu le-a trecut prin cap să lase decizia pe seama lui Dumnezeu. Hai să vedem ce zice în versetul ăsta, 52. Zice așa. La auzul acestor vorbe, zice, iudeii se certau între ei și ziceau, cum poate omul acesta să ne dea trupul lui să-l mâncăm? Se certau între ei. Fiind atât de preocupați, deci, în a spune tuturora ce cred ei despre Iisus și care este părerea lor, au omis, au uitat să fie la fel de preocupați în a afla părerea lui Dumnezeu despre Iisus. N-au cerut părerea lui Dumnezeu despre Iisus. Aceasta este cearta care continuă și în zilele noastre. Că mulți oameni spun, zice, să credem în Iisus, să nu credem în Iisus. Ce are lui Dumnezeu părerea despre Iisus și vezi? Aceasta este, deci, cearta care continuă și în zilele noastre. Părerea lui Dumnezeu despre Iisus este foarte limpede exprimată în Scriptură, dar este ignorată de oameni. Adică oamenii nu iau în seamă ceea ce spune în Sfânta Scriptură. Pentru ei nu este valabil. Iudeii erau ignoranți din cauza lipsei de studiu biblic. Deci, iudeii nu băgau în seamă ce le spunea Domnul Iisus pentru că nu cercetau Biblia. Ei aveau Tora atunci și Talmudul, mi se pare. Nu citeau. Pentru că dacă ar fi citit, ar fi văzut în Vechiul Testament că scrie în mai multe locuri despre nașterea, suferința și jertfa lui Mesia, adică a Domnului Iisus Hristos. În versetul 53 și 54 ni se spune că cine ia cina Domnului are viață. Și în 1 Corinteni 11:26 ni se vorbește foarte clar și zice, pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni El. Până va veni El ca să ce? Ca să ne dea viața veșnică. Deci cine ia cina, ia viață. Iar în versetele 56-57 ni se spune despre faptul că creștinul, ni se vorbește despre creștinul, despre creștin, despre Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul. Sunt prezente trei persoane. Și aș vrea să citim versetele acestea ultimele, 56 și 57. Nu sunt ultimele. Deci cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne în mine și eu rămân în el. Iisus
și creștinul, da? Care mănâncă trupul Domnului și bea sângele Domnului. Zice, după cum Tatăl care este viu m-a trimis pe mine și eu trăiesc prin Tatăl, tot așa cine mă mănâncă pe mine va trăi și el prin mine. Așadar, Iisus Hristos spunea atunci că El trăiește prin Tatăl și că noi, dacă ne apropiem de cină, trăim prin El. Deci, avem aici 3 categorii de persoane. Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și creștinul. Slăvit să fie Domnul. În concluzie, ce pâine alegeți astăzi? Ce pâine alegi astăzi să mănânci? Alegi pâinea lui Iisus? Alegi aluatul fariseilor? E alegerea fiecăruia dintre noi și Dumnezeu să ne dea înțelepciune ca să alegem după voia Lui. Iar voia lui Dumnezeu este să alegem să mâncăm pâinea care se numește Iisus Hristos. Amin.